Bună și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. De data asta ne jucăm Minecraft pe o nouă hartă făcută de mine. Și da, am luat o cască de asta enchantată de la un zombie și am mai făcut și eu câteva chestii pe aici. Am pus câteva geamuri și am început o țără să mine, dar după aia m-am plictisit și am ieșit. Deci am luat niște nisip și după aceea am făcut niște, ne zice, astea, o mică fermă. Și da, hai să vă arăt cum puteți să resurse destul de rapid pe Minecraft. Pe Minecraft fără să vă dați pe creativ. Dați așa niște coordonate la mișto și ar trebui să vă dea în apropiere de ceva, eu știu. Wow, ce tare e aici. Ia uite, ce v-am zis. Prima dată m-a dat lângă un sat, înainte să filmez m-a dat lângă o barcă și acum am dat lângă un turn de ăsta de pidigeri pe Jawpost. Sper că vorbesc destul de tare încât să mă aud. Cred că o să mor pe aici, dar nu contează. Ce prost e ăla. Sunt proști. Eule, fugi. Fugi că mă rup ăștia pe o coașă. Ia mă, sunteți șmecheri. Iată să vă prind eu. Eule. Hai că a fost șmecher. Dar hai mă că nu era corect, că erau vreo 4 pe acolo. Așa, cum v-am zis, dăm niște coordonate. Până la 78 ca să nu mor. Da, hai că nu mor. Nu-mi trebuie. Dau TP. Găsesc și strică. Așa. Nici chiar atât de multă, 70. Bun, hai să plecăm. Hop. De ne-a spawnat apropiere de nimic. Asta e prima dată când mă spawnă apropiere de nimic important. Da, nu văd nimic. Hai să plecăm și să dăm și un time să se vadă bine. Ce? Cred că pe ce mi spawnă prima dată. Am mai dat eu niște coordonate la mișto și uite, ne-a spawnat aici la zona asta care e destul de frumoasă. Aici ar merge o căsuță, ceva. Da, hai să nu le-am văzut. Iar ce mai făcea, nu văzut nimic important. Dar eu sună frumoasă. Deci dacă vă întrebați, am skin-ul lui Granicos, că am luat. Hai să dăm teleport. Coordonate la mișto, așa că poate ne dă lângă un sat sau ceva. Bun, am luat niște semințe și am hrănit acest papagal și am și un papagal acum. Unde plecăm? Unde ești? Să asta. Am avut cel puțin un papagal. Uite, un ocelot. Cine mă papagalul ăla? Plecăm. Du-te naiba de papagal.
E ce pe aici? Poate mai găsim vreun papagal. Să ne luăm și noi. Ia ne facem găină. Iată și... Oh, da, veniți. Nuța! Hai, marște. Sunteți pe interes? Bă, da, dacă îl găsi eu un papagal. Revin când găsesc un papagal. Între timp am găsit și un panda. Uite, el, uite. Ia stai să ne luăm niște mâncărică. Că mi-e cam foame. Ia. Pe drumul să nu mai ploaie. Water clear. Ui. Așa. Hai să luăm niște bambus, poate îl hrănești pe ăsta. Și poate luăm și noi pe acolo. La noi. Ia. Ia uite. Uite ce drăguție. Îți duc cu palme în cap. Ule. E din filmele Matrix. Aceea erai, mă, domnule. Unde ești, mă? Zbugui, ce naiba se întâmplă? Nu cred. Du-te, bă, naiba de papagal, tu erai pe umărul meu. Mă, tu erai pe umărul meu și nu mi-ai zis și mie. Uite, mă, eu îl căutam și el era pe umărul meu. Te, mă, naiba. Mă și speriasi. Este o țără, dacă îmi dau... Trebuie. Și la ce coordonate mi-era casa. Sunt curios dacă îmi dă papagal. Și papagalul? Nu. Deschide-mă ușa asta. Firara, nu-i pasă. Of, i-am pierdut papagalul. Ei, aia, e? Ue, tu crești aceea? Nu e voie. Viața e naiba să fii doi. Dacă v-ați sparge. Țar! Bradul, mătii. Sau ce ești, Brad? Ia uzi. Ia. Așa? Bun. Du-te, naiba, că ești. Du-te, naiba. Bun. Așa, în sfârșit am făcut și noi aceea. Ia uite-te, mușcu. Două mape. Hai să... Să ziceți în comentarii dacă ați vrea ca în următorul episod să fac o casă în această ciupercă. Da, ar fi o idee interesantă. Bun.
Bun. Cam ăsta a fost clipul de astăzi. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!